Un protest înecat în lacrimi. Dacă ar fi în viață fiul lor, astăzi părinții lui Sorin Diță i-ar fi cântat la mulți ani. Acum un an, băiatul a murit pe masa de operație în urma unei banale intervenții chirurgicale de extirpare a amigdalelor. Părinții sunt gata să meargă până în pânzele albe pentru ca medicii care le-au omorât copilul să fie trași la răspundere. A urmat un șir de procese de judecată și, culmea, adesea părinții erau întrebați de magistrați, dar unde-i copilul? La mormântul lui Sorin Diță s-au adunat colegii de clasă pentru a-și aminti cum a fost prietenul lor. Atât timp cât nu li se va face dreptate, rana din inimile părinților lui Sorin Diță continuă să sângereze. Astăzi Sorin Diță ar fi împlinit 14 ani. Acum un an însă, pentru el timpul s-a oprit. S-ar părea că urma să suporte o simplă operație de extirpare amigdalelor, care însă s-a dovedit a fi fatală pentru băiat. Sorin parcă presimțea că în sala de operație îl așteaptă moartea. Înainte de asta eram lecție de dans și eu spuneam să fii tare, să el spunea că ei dă iac așa, că mi-e frică, că n-am curaj. Eu tot am avut operația la amigdale și eu mă povesteam cu el. Cum să fie, ce o să se întâmple după asta, dacă o să îl mai țină la spital. I-am zis că o să-l mai țină pe 2 zile, o să-l controleze ce are și după asta o să se ducă acasă. Dar din păcate nu a fost așa. Ne pare foarte rău, simțim lipsa. Într-adevăr, dacă ați observat în clasa noastră, este poza lui Sorin. Noi îl avem permanent în fiecare zi, îl avem alături de noi. Noi credem că undeva de sus ne vede. Sorin vede de sus nu doar durerea persoanelor apropiate. La un an de când băiatul a decedat, se pare că cei care se fac vinovați în moartea lui Sorin fac tot posibilul pentru a scăpa de pedeapsă. Avocatul parlamentar al copilului, Tamara Plămădeală, a declarat pentru Patrula Jurnal TV că nu va lăsa ca lucrurile să meargă după pleacul medicilor. Am avut 5 ședințe de judecată, fie că n-a venit omărât, fie că n-a venit altul, deci și tot s-a amânat până la urmă a fost o încheiere a instanței de judecată că dosarul suspendă până când nu va fi finalizată ancheta penală. Această demersă este venit din partea Ministerului Sănătății și a spitalului. Ei vor să aibă o hotărâre irevocabilă, precum că medicii sunt vinovați de decesul acestui copil. Deși inițial se vorbea că anestezistul și chirurgul care l-a operat pe Sorin Diță urmează să fie demiși din funcție, s-a demonstrat că medicul a făcut greșeala care a făcut-o. Până în prezent, aceștia își continuă activitatea și fug de ochii presei. Și anestezicul halotan, care i-ar fi oprit inima lui Sorin, continuă să fie utilizat în sălile de operație. Noi am declarat că medicamentul nu are nicio treabă. Restul nu mai discutăm. Părinții copilului spun că deja le-au ajuns cuțitul la os. La un an de când au fost lipsiți de fiu, încă nu sunt gata rezultatele expertizei medico-legale. Nu știu cât o să așteptăm, că tot ministerul o să mergem, n-o să rezolv ministerul, o să cerem, o să ieșim la meeting, o să facem așa ceva, n-o să lăsăm. Lumea care ne susține, o să ia, sunt peste câteva sute de mii de oameni, sute de oameni care o să meargă și o să ne susține la meeting, unde să vedeți că o să ajungem pe tot locul. O să ieșim și dacă nu o să cerem și demisia lui domnul Uzate, pentru că el tot reținere de la dânsul. Se efectuează expertiza medico-legală, ne pare rău că ea foarte mult durează. Iată, suntem în anul 2013 și totuși nu este o expertiză finală prin care am putea să constate într-adevăr care este cauza decesului minorului. Că se trăgănează intenționat, pentru că este vorba că tot medicii de fapt fac aceeași expertiză. Nu putem o instituție centrală publică să ne ferim sau să ascundem ceva. Noi suntem întotdeauna deschiși. Ușile deschise ale spitalelor îi sperie astăzi pe colegii lui Sorin Diță. Le este frică că ar putea să nimerească pe una aceluiași medic, despre care părinții băiatului spun că le-ar fi omorât copilul. Sunt încă niște colegi care tot au probleme cu amigdalele și trebuie să le facă operație. E foarte tare să tem și nu vor categoric să ducă la operație. Spun că mai bine să trăiesc vreo câteva luni, dar să nu sunt atât de ce a fost. Și cu Sorin. Dar copilul ăsta, mie, sincer, acasă de-am scoate, îl stem, îți duc să scoate un dint. Copilul are 2 dinți, acasă l-a scos singurilor.
Sistem se duc la odică de medici, el fuge ca să ascunde în casă, nu vrea să iasă, să-l ducă la medici, să scoată un dinte. Ce să mai vorbim de altceva, de doamne ferește, de operație? Dacă am dus copilul la operație, ce s-a întâmplat? Am dus picioare și l-am adus în sacrament. Un lucru am rămas cu durerea în suflet și am mulțumit. Am îngropat și m-am dat cu dânsul, cred că toate visele, toate speranțele și... Totodată și dragostea lui, inima mea și tristețea care, și durerea care suportăm pentru toată viața. Lumânările pe care le-au aprins copiii în memoria lui Sorin Diță este un semnal că nu mai au încredere în medici. Copiii sunt gata să se alăture protestelor pe care părinții băiatului planifică să le organizeze dacă adevărul nu va ieși la suprafață.